Octavian, te spus că noi luăm pe la gropană. Ce-și moniți alergă în odică? E o leacă cărare îmi proibit, îmi pare. Ce conci. Друг Чамес, uite turiști ăștia. Ce bă, turiștilor, ce ați pățit? Ascultați-mi cheia. Am venit noi cu pațanul ăsta la magazin pe Vale. Și am luat nu pe care are așa ce trebuie. Am mers după bureți, cătam bureți și când cătam noi am ajuns pe aici. Moniți pe copaci sar, kinguru în dă cu Charlie în chept. Și nu știu ce. Puteți să ne ajutați să ajungem înapoi, vă rog? Oi, baitani, ca să ajungeți în echipa de magazin pe Vale, voi trebuie să ne aduceți o tonă de hrig, 7 kg de pudre cu Andreea, lebei, tu electroșochuri încă în buzunare ai? o kilă Nu, de eu chizde de cucuș. am vrut și apa cu dânsul și el să format. De cucuș. Blea, eu am o ac în buzunare. Putem ia sparge curul, ce spui? Hai mai bine cu coacea să distrugem. Tot e bună idee. Buhai cu 2 perechi de țițe, nu mai mult, nu mai puține. Și un bou cu 5 coarne. Da. Cred că atâta. O să înțeles ori nu? Nu închează mai odată. Să. Și Octavian, ți-ai minte ce a spus aceala? Ori Nica? Îmi parcă auzit că vreau o două părechi de șleopănță. Dar așa parcă ne-a scris pe blocnot. Știu cu nevastă de 500 de metri de ce ești un bazar. Se poate cumpăra atât. Dar am auzit de bazar cealaltă. Hai că pornesc și mergem. Să. Dăm pizdea. Hai, ne-am dus. O, bună ziua, Matu. Nu aveți, случайно, vac cu 5 coarne? Avem așa ceva. Am dat o kilă de hrighe. Aveți măcar? Vezi că mă uit la șufleadă? Vă dau Dumnezeu, avem fix o kilă. Luați degeaba, ele cam îți putrezării. Dați buni, cred că. Ia, Andreana, clămoșneagul cealaltă Turnat cate băți sac. bun. Mulțumesc frumos. La revedere. O zi bună, muresc la noapte. Hai mai uite, Octavian, hai, bă. Că ne sar papucii pe mine. Bля! Ești da măsă! Blea, hrighe am scapat, iobănă v rot. E caldă, dracule, azi, nu știu afară. Când am venit pe drum, ne s-a topit și botele, ne-a rămas jumătate pe drum. Ni podcova ne-a rămas în cur la calul meu, tractorul meu jupă. Acum am fost aceea 80 de ani în urmă, tot putea pește. Îmi pare că Stacy tot nu spală nora ei. Îmi părea că cineva a dezdat conserva, n-am înțeles deodată. 50 de metri de aici se vinde ciuboț, dacă vrei poți mergi să cumperi. Că eu văd că o tăugată ai pizdă. Să văd culțune și acești bordiți. Муха тоже вертолет. Băi, Gheorghe, închide radio, că te chis, da mă. Scuzați! Hai, ce acolo ai spus mai departe? Nu înțeleg. Ce bote, da? Da, băi, la tine, blядь, tine șoarecul din papuci, coate capul, spune привет.
Hai că le arunc pe ăștia, nahui. Hai mergem înăuntru. Am ușa-i treci pe clip la magazin. Hai, mergem și... Bună ziua! Bună ziua, Gheorghe, toți Dumnezeu, măte. Paștele, măte, am scăpat telefonul. Ce faci? Te-ai bun? Te-ai bun, mă. Crești și vă dau buresc. Cură. Ia, te bun. Stai să îngriji ori tu așa. Bă, mai dau dumini și pe pula așa ce. Слава Домну. Вы ascultă, noi avem aici o дело международное, ебанутое, пиздец, бархатное просто, я ебу. Noi trebuie să găsim un buhai cu 5 perechi de coarne și un bou cu 2 perechi de țâță. Ce-și conține, ce tine? Vă serios îți spune, ia, colega meu potvrdește. Da, bă, короче, eu prima ce vreau să te întreb. Cușma nu spune pe întoarse pe veșel cu măgarile. Într-al doilea rând, asta tot e drept. Pe noi un moșneac din jungle ne-a trimis. O mers vorba că găsăm un buhai cu dau perechi de țâță, parcă mers vorba, da? Da, parcă. Ce spui, băi, știi univa tu ești pe aproape? Ui, Oane, spun dreptă. Mi pare că tu ești o leacă cu marnei. Crucea, măti. Care cu marne, băi? Pe aproape și niște legendă, una alta ești. Ești mai devală un băiat. Ce, mai întunecat ca alți? El poți vă spui, bă. Unii ești locuri, unii să vând și îți dau la oriendă. Eu știu pe cealaltă, bă. Noi când îl subeam. Crucea minte? lăsă. Bă, Bă, Trei luni ne-am în adus urmă. aminte. 3 luni. Ți-ai minte? Da, băi, Gheorghe, să trăiești mulți ani, sănătate și își dea наконец-то ți Stacy. Că de când ești timp 20 de ani, tot nacu trimitea. Închis, da, măti, mă pot de peste atât. Все, давай, sănătate, noi mergem. Давай, drum bun. Hai, Stop, noi am dus. Ne-am pizdeală. Hai, mergem că cealaltă ne așteaptă. Ce-au spus și până la ora 12 la dânsul. Нихуя себе, да pe el are timpuri. Ёбаный рот. Hai, ne-am dus, Octavian. Stai când sare șleapa. Pizda măsă de cal, блядь. Bă, noi de aici nu trebuie să o luăm, la stânga ori la dreapta. Asta ca să înainte parcă lui. Nu, îmi pare că pe periul loc, pe acolo. Eu, Viorel, crucea, măță. S-am zis și pui drăbavică pe predrahanică de-mi pușca balonul de gaz. Tu-s Dumnezeu, măti. Oi, Hai, bля. mai bine. Mai bine noi. Hai la vale mai bine, că Hai, și aici nu-i cotul nostru, bля. Doamne, iartă, săracul om. O veli pe ăla într-o sară. Ёптыш, блядь. Deci, Сори parcă подкова ești нахуй. urginieta mea de gard. Это сороком, фемия софач, ну со фаршировкой я ебу. Mă închipă. Îi păzălește Трактором мне в buci. жопу. Hai, Ой, mergem. бля. Hai, mergem la drugul nostru. Raiul este și nu tarni dragni. Și Aninu s-a putrigaie, pice. Ui, Uite, asta e casa lui, e? nu, asta e din Ia. stânga, lui. Asta e lui. Bля, chizda măs. Gândeam s-a ridicat ăsta. Pontănesc ori nu. Hai că intră așa. Ui, Oh, ăla e bля. nostru. Ce sângele este pe jos? Ёб Ой, да твою. потребуєш ще ж є секс, що вирішити компот піджос. У буляндри на... A este ca în continuu. О, Опа. ви чи не сантеți? Ți-ai minte? Ну, Noi beam, mă, pe vaporă când mergeam, mă. Când A. ai te izbit cu mașina rachetă, îmi ții minte? а, cu voi ce era? Noi singur nu suntem bucuroși. Ce treabă aveți la mine? Bă, Bă. noi trebuie să găsim buhai tare cu strașnic. 5 perechi de coarne și un bou cu 2 perechi de țâță. Dar rât, buhai cu O, țâță. Și bou. stățuleacă. De mult n-am auzit numele ăsta. Am avut o treabă cu boul ăsta. 20 de ani în urmă am auzit eu de la un pățan că ești boul ăsta. Am luat eu pistoletul meu din pantaloni și tuzicul. Am mers eu pe muntele și numai l-am văzut, am înțeles. N-am șansuri eu cu dânsul, am început să fug, dar
m-a taranit și a închicat de pe munte, am rămas fără mâna stângă și ciciorul drept. Dar ți-a umflat și nasul. Dar nasul m-am bătut ieri cu un pățan. Ah, am De- înțeles. Ce spui, Mai băi? departe, Unii fost. ești? Unii geolocație? GPS, navigator, Yandex? Eu vă spun mai cu o slovie. Tuzicul meu doar l-am prăpădit atunci Ёpt, блядь. și nu pot la găsi gata 25 de ani. Ебанут. Да el nu a rămas mai atunci în ușa acolo. Nu știu pe unde el, dar ni dor tare de dânsul. El A câți ani ce spui? avea? Câți ani avea? Eu nu știu, l-am găsit afară, dvărneagă. Din trânsul în cenușă nu a rămas, bă. Hai că încercăm. Hai. Dacă ți-l găseam, ne arăți Veniți ce la ai? mine. Aha. Bun, Ioane, dăm pizdeală, deci. Hai, da, ne-am dus. Ебануться. 25 de ani în urmă nu găsă câine, pizdeț. Băi, bля, Cal încă n-a murit de foame. Cum și catea câine care au pierit 25 de ani El în a urmă? murit undeva un câine levă și el n-are la cunoaște. 25 de ani, bă. Auzi? Pizdeț, bля. Tu cred că în oglindă când se vede nu-ți cunoaște. Dar și de câine похуй. Все. Dăm pizdeală. Am motancea levă și все. О, заебись. Hai, ne-am dus. Dăm. Calul nu știu ce ești. Oi, bля. Am ajuns și noi nu știu unde. Cât am mers? O zi, două? 20 minute. Pe ce gândești că câinile? Eu nu știu. Ma- Nu s-am. Macar. Hai intrăm înăuntru, acum zaibit de calul ăsta, mă. Băi, tau gâtul și rup cioarele, nu știu. Hai îl dubiem, nahu. O, bă. Bem trezile Bă, și nu. aici focul arde, bă. O, bă. Dar nu, na. Ce e Că măi, asta, că, mă? mă. Cu curia roșu, bă. E, bă. Face bătiță. Ca și frumos, albăi. Parcă l-a spălat să pună. Da, nu, da. El просто лай, bă. Блядь, реально. Сука. Ладно, Hai, tragi numărul. de ureche. Întreabă cum el arăta. O reluăm așa. Da, și tragi de ureche și dus. Hai, ne-am dus, bă. Oi, Nicolai, ieși afară. Ți-am adus câinele. M-a mușcat tot chista măsc. Tuzicu! Ёб твою măi, real crezut. Pune, nu se ia, cum l-ai hrănită? Cât chile are, dracu, este? Eu nu țin minte ce era de mult. E bun că Calul l-am trăia de la găsit. dânsul, ble. Tuzic? Ne bag la implor de tine. Asta-ți uleacă. Suca, de câine prost! E pare că el te-a uitat, bă. Nu, 25 de ani a trecut. Na, leagă-i botul. stați uleacă. Și El tu tot timpul aici se ascundea? se ascundea, îl bateam, el se ascundea. A uitat locul lui. Am s-a dus aminte tot. Și, mergi, Delca? Mergem? Mergeam. Că-te vaca. Stați uleacă. Mă duc întâi până în casă eu tot ce-mi trebuie mie. Hai că noi te așteptăm afară. Ебать, да pe el bumnoi tras în câine acela. Ia, bă. Ne sărea bă clanțele. Pizdeț, ble. Ce cață-i pulă? O, Un țigarel îmi trebuie, na. Trăsuiesc mult. se întâmplă. Dar fumai frunze de curechi când erai tânăr, nu? De pe ce când eram tânăr, anii nu aceia. Tu nu vezi ce prическа are? Cabriolet. Hai să mergem. Nu, încoace, pățan. A, Ne-am dus. bine. Mă scartă de pula, nu știu. Vreau să mă spălă dimineața. Все.